Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac citirea pentru energia momentului prezent. Citirea este colectivă, generală, luați de aici doar ceea ce rezonează cu voi. Dacă nu rezonați deloc, vă mulțumesc tare mult, mergeți unde vă simțiți voi mai confortabil. Să vedem. Relație, plan material, plan emoțional. Relație, plan material, plan emoțional. Relație, emoțional. Așa. Să vedem ce avem la bază. Să nu uităm că energia se schimbă în fiecare zi. Iluzionistul sau magicianul pe o cifră de 6, pe o alegere. Avem o alegere de făcut. Dacă trăim în iluzie sau vedem realitatea. Realitatea așa cum este ea. Adică dacă ne curățăm un pic percepția. Nu știu, ne ștergem ochelarii, ne spălăm pe față și spunem da, bun, acceptăm. Aici avem un căluț de mare, un element de apă, sunt invocate emoțiile, natura este înflorită și este foarte luminat plexul solar, dar care este legat într-o oarecare măsură. O lipsă de încredere ne poate împiedica să luăm o decizie, mai poate fi, sau ne este întunecată cumva sub o formă sau alta judecata din lipsa încrederii în noi înșine. O sumedenie de mesaje. În ce direcție avem de luat o decizie? Cu împlinirea noastră, cu viața, așa cum este ea, avem vărsătorul, noi la nivel de colectiv, poate faceți parte dintr-un colectiv, ceva ce trebuie să decideți în această măsură. Unii dintre voi pentru studii, alții dintre voi aveți de învățat ceva dintr-o poveste care implică mai mulți oameni, alții dintre voi aveți de împărtășit o idee cu cineva și trebuie să fie un punct de vedere înțelept care să ducă la întregire. Alții dintre voi căutați să aflați cealaltă parte de adevăr care să vă aducă liniște. Avem semnul vărsătorului, numărul 33 și emoții. Și emoție, da, numărul 4, pentru stabilitate, ceva care s-a stins, semnul racului, femeia, mama, iubirea, casa mea și nu numai. Emoție, vreau să mă simt din nou întreg, vreau să știu odată ce se întâmplă, are legătură cu apa, are. Sunt emoții blocate, dar s-au blocat din lipsa încrederii în sine, din centrul Hara. Deci conexiunea voastră cu pământul în acest moment este bruiată, este afectată de puterea de a decide. Fie a decis cineva pentru voi ceva care v-a afectat, fie o decizie care a implicat mai mulți oameni, acum vă ține blocați în loc, dar este nevoie să vă deblocați voi, pentru că nimeni nu vine să ne salveze. Ce mai avem aici? Unii dintre voi aveți nevoie de o curățare, nu știu, dați cu tămâie, lemn de palo santo, salvie, ce doriți, bucurie, iată, pentru că puteți să vă bucurați. Soarele, o casă a 5-a, copiii riscul, romanțele, sexul poate fi, dar nu acela profund, pasiunile, puterea voastră creativă pentru unii dintre voi și puterea, exact. Soarele care guvernează leul, casa 5-a. Casa 5-a, am riscat sau trebuie să risc, cumva să am încredere să risc și măcar să știu dacă acest foc se poate reaprinde, pentru că am aici fum. Fără foc nu iese fum. Ceva este acolo și am nevoie să știu ce am de făcut.
Ananasul, reconciliere, o posibilă împăcare, asta vă doriți foarte mulți dintre voi sau aveți de gând să faceți niște demersuri în această direcție. Avem un măgăruș. Cineva este extrem de încăpățânat și se împotrivește schimbării. Și muntele, drumul către munte. Ești pe drumul către succes. Deci posibil această zi, cum este de altfel și singura pe care o avem la dispoziție în acest moment prezent, este o oportunitate prin care voi să aveți succes, bucurie, dacă vă luați înapoi puterea, dacă sunteți conștienți de puterea voastră creativă. Suntem co-creatori în viața noastră, viața nu ni se întâmplă. Noi suntem la butoane și noi o facem să se întâmple cu aceste 10 degete. Deci, cineva aici este încăpățânat și cu toate acestea aveți nevoie să luați o hotărâre. Poate voi vă împotriviți unei reacții a cuiva sau o persoană este încăpățânată, s-a pus de-a curmezișul perpendicular cu voința voastră. Cu toate acestea, prin puterea arhetipului vărsător, care spune individualitate, libertate, egalitate, dar și viitor și empatie, putem să ne reconectăm la emoția noastră. Am un simbol de lună nouă aici care spune că ne putem reapropia. Avem în curând și luna nouă din Taur. Putem să o luăm de la început, dar clar, putem să facem noi înșine treaba astfel încât persoanele de lângă noi să ne reflecte acest lucru. Însă vă rog, țineți cont de faptul că există karmă, adică există o cauză și un efect, o lege a acțiunii și a reacțiunii, niște lucruri s-au întâmplat acolo și înainte de a se întâmpla bucuria sau un deznodământ favorabil în viața voastră, este nevoie să învățăm lecțiile și să înțelegem ce s-a petrecut acolo. Pentru că altminteri nu se întâmplă. Să vedem ce avem la relație. Această anxietate, da? Această dorință trebuie să capete formă. Este în formă energetică. Dar 9 de spade este o postură în care ne punem noi. Este mintea noastră care lucrează și creează scenarii, ne ține pe loc din evoluție. Regele de spade, regele de monede, scuze. Regele de monede este stăpân pe emoțiile sale și trebuie să fie o aliniere între minte, trup și suflet. Să nu fim doar emoționali. Pentru că atunci când suntem doar emoționali, nu avem rațiune. Atunci când suntem doar raționali, uităm de emoții. Trebuie un echilibru între emoție și rațiune și o decizie, da? O schimbare de comportament, o schimbare de mental, o schimbare de percepție și o schimbare de gând, o schimbare de vibrație. Fie o acceptare, fie astăzi ne bucurăm de viața noastră așa cum este ea și atunci, cumva, ni se schimbă vibrația. Începem să ducem o viață mai liniștită, mai plină de recunoștință, mai cu bucurie și așa mai departe și implicit manifestăm la pachet, automat, pentru că suntem stăpâni pe noi înșine, împlinirea, familia pe care ne-o dorim sau relația pe care ne-o dorim. Văd că pentru unii dintre voi în relația voastră de cuplu, dacă sunteți într-un cuplu stabil, aveți diferențe de opinie. Când este un lucru important de decis în familie, doar unul dintre voi decide și acest lucru vă dezechilibrează sau nu vă convine. Alții dintre voi simțiți că nu aveți putere să schimbați un deznodământ, că emoțiile voastre dau pe afară, simțiți iubire, dar nu aveți cui să o împărtășiți, pentru că persoana la care vă gândiți voi posibil să fie și căsătorită. Și atunci vă gândiți de ce a făcut alegerea aceasta, de ce și-a dorit familia din care voi nu faceți parte. Pentru unii dintre voi, pentru că s-au îndrăgostit sau așa au avut nevoie de această lecție, de acest drum de urmat. Pentru alții dintre voi, văd că vă puteți împăca cu cineva care a avut
un ocol sau cu cineva care are o depresie și acum se reface, are nevoie de ajutor, are nevoie de sprijin, dar de un sprijin din acesta mai necondiționat. Necondiționatul pământean înseamnă te accept așa cum ești și văd în tine întreg pachetul, nu doar ce-mi face mie bine, nu doar ce-mi convine mie. Pentru cei care sunteți singuri, puteți manifesta iubire, puteți cunoaște pe cineva, dar nu din această vibrație a stresului și a panicii. Și aici văd foarte multă rezistență, foarte multă rezistență. Alții dintre voi aveți de-a face cu cineva încăpățânat, care persistă în această stare de panică și de anxietate și de frică de a face un pas înainte către voi. Frică. 9 de spade. Are 8 de cupe. Frica de abandon. Unii dintre voi aveți de-a face cu cineva care nu se apropie de voi de teama de abandon. Sau dacă a plecat din relație, a plecat tot din pricina aceasta. Din teama de abandon. Au plecat ei primii pentru a nu fi abandonați. Alții dintre voi poate aveți niște discuții în cuplu la această oră sau într-o relație care este confuză, nu este neapărat clară și fiecare ține de ideea proprie și atunci riscați ca unul dintre voi să plece. Sau mai poate fi că unul dintre voi trebuie să cedeze, să nu mai stea în ego, în ideile proprii, ci să ajungă la o uniune și ca tine și ca mine și apoi lucrurile funcționează bine. Cineva aici trebuie să arunce prosopul în ring. Regele de monede. Judecata. Judecata. Reconciliere din nou, dar asta înseamnă mor și renasc, mai înțelept, mai profund. Nu eu cel de ieri. Și eu cel de ieri plec. Plec din această vibrație, renunț la griji, renunț la probleme și mă bucur de ce am. Pentru că așa pot să las loc energiei să se manifeste în viața mea, prin vibrația mea schimbată. 2 de spade. Caut să înțeleg niște lucruri. Această decizie pe care vreau să o iau nu îmi este clară. Nu știu ce vreau să fac, dar vedeți să nu rămâneți pe loc. Va trebui să faceți un pas înainte, pentru că ăsta e drumul. Voi sunteți pe drumul succesului vostru. Ce se întâmplă astăzi vă duce către succes, către omul potrivit. Poate nu către cel dorit, dar către cel potrivit, pentru că nu știți ce urmează mâine. Și din nou 10 de incredibil, monede. Nu știu dacă îmi doresc o căsnicie, nu știu de ce ai plecat dintr-o căsnicie, nu știu de ce ai plecat dintr-o relație, nu știu de ce am rămas gol pe dinăuntru și vreau să mă reîntregesc, dar din nou am un orgoliu. Am aici pe cineva care, din încăpățânare, din a demonstra altcuiva că poate a făcut acest lucru și a tăiat conexiunea brusc. Unii dintre cei la care vă gândiți voi acum dintr-o decizie de impuls au plecat către un alt drum și acum nu mai pot să revină pentru că au intrat într-o altă relație stabilă, într-o căsătorie. Alții dintre ei au plecat în căutarea stabilității financiare sau au plecat pentru bani în altă parte, iar acum regretă. Iar pentru alții dintre voi există aici un impediment care vă blochează manifestarea aceasta a relației împlinite. Cei cu 8 de cupe aici. Roata. Cineva se poate întoarce din drum, cineva se poate răzgândi sau faptul că nu sunteți într-o relație acum cu cine vă doriți voi, este practic pentru că vi se schimbă vouă viața, pentru că aveați nevoie de acest lucru acum, în acest moment. Roata se întoarce. Să vedem și în ce direcție. Judecata. Nouă de bâte.
Cineva trebuie să se vindece sau dacă se întoarce înapoi din drum, se întoarce cu răni, se întoarce, dar și mai înțelept, se întoarce vindecat. Cineva are nevoie să se vindece aici de emoții, la nivel emoțional, dar și la nivel psihic. Aveți de-a face unii dintre voi cu o persoană depresivă care suferă. Alții dintre voi aveți de-a face cu o persoană extrem de orgolioasă. Iar alții dintre voi, poate în căsnicie aveți acest lucru, pe cineva care joacă rolul victimei. Sau poate voi faceți acest lucru, inconștient, desigur. Dar acest lucru trebuie să se schimbe. Vă eliberați de o povară, sub o formă sau alta. 2 de spade. Ce drăguț. Avem pajul de bâte. O determinare, o flacără, o intenție a cuiva. Niște gânduri îndrăsnețe, niște gânduri joviale se nasc aici. Vreți să faceți ceva mai necugetat așa, ceva mai impulsiv, mai curajos, dar și plin de entuziasm este acest gest al vostru la care vă gândiți acum. Să vedem în ce direcție. 10 de monede. 10 de monede. 8 de spade. Vreau și nu vreau, vreau și mi-e frică. Unii dintre voi s-ar putea să fiți îndrăgostiți de o persoană care este deja căsătorită, cu care poate voi ați fost, a plecat și s-a căsătorit între timp. Și aveți această stare de anxietate. Din nou, este o stare în care vă puneți voi, nu aveți vizibilitate pe drum. Trebuie să aveți încredere, pentru că este doar în mintea voastră ce vă blochează aici. O comunicare sau lipsa ei este doar în mintea voastră. Sunt scenariile voastre care vă sabotează. Iată, regina de bâte, ea știe. Deci puteți să rămâneți. Sunt 2 posibilități. Toți cei care vă regăsiți în această situație, aveți de ales. Drumul îl veți face, dar fie în vibrația anxietății și a fricii, fie în cea a încrederii. Pentru că am 2 suite care vorbesc aici. Elimin frica prin curaj și fac ce am de făcut, sau mă las captiv în această nebuloasă a minții mele în care îmi fac scenarii și rămân pe loc. Eu le fac, eu le simt, eu le cuget, eu le țin în mine, fie fac ce am de făcut. Deci aveți 2 posibilități. Fac ce am de făcut sau rămân la nivel de scenariu. Și 6 de monede spune că este fix la alegerea voastră să faceți acest lucru, pentru că în ambele variante, cumva, aveți o lecție. Aveți de câștigat. Da, aveți de câștigat din ambele variante. Ce poate aduce roata? Diavolul. Pentru unii eliberare, pentru unii o alegere, pentru unii pasiune. Cine a plecat din conexiune v-a eliberat pe de o parte de această energie toxică. Sau ați avut nevoie de o pauză pentru a ieși din vibrația toxică a relației, pentru a vă putea reconecta ulterior cu bucurie și cu puritate. Patru de cupe, pentru că era multă tristețe acolo, nu mai era bucurie. Erau multe nemulțumiri. Regina de bâte. Regina de bâte are 8 de monede. Ea este dispusă să facă absolut orice. Deci fie sunteți dispuși să acceptați, să iertați, să integrați tot pachetul poveștii alături de omul la care vă gândiți, fie fiecare pe drumul său. Ce mai avem aici? 8 de spade. Luna. Scenarii la nivel de minte, proiecții. Subconștientul v-a jucat feste. Ați rulat un program din subconștient și voi și partenerul vostru și s-a ajuns la acest lucru. Iar 10 de spade vine cu lumea. Bun, ai trecut prin asta, poți ieși de aici. Poți porni din nou la drum, alături de persoana asta dacă vrei tu. Și ea, evident, pentru că sunt 2 realități întrepătrunse. Te poți elibera. Fie prin a înțelege ce s-a întâmplat acolo și prin a merge pe drumul tău mai departe,
Fie prin poate a ne cere scuze unii de la ceilalți sau prin a înțelege că dacă mi-am făcut griji, mi le-am făcut degeaba și cu cât eu mă eliberez mai tare de griji și la nivel emoțional, dar și la nivel mental, reapare bucuria în viața mea, puterea de a schimba lucrurile și de a alege cum îmi va fi acest drum, îmi aparține. Amintiți-vă citatul, poate ți-a fost pus în cale acest munte pentru ca tu să le arăți celorlalți că poți să-l cucerești sau că poți să-l muți din loc. Aici avem aciditate. Este o aciditate bună? Adică am trecut prin niște lucruri pentru binele meu? Da. Se numește evoluție. 4 de cupe, steaua. Pentru unii așa a trebuit să fie îndepărtarea, separarea, va arăta drumul, că drumul era greșit, că direcția pe care erați era greșită cu diavolul aici. Și atunci, inevitabil, era din rău în mai rău. Că există un alt drum, că există remediere și vindecare, absolut. Se poate transforma această nemulțumire înapoi în mulțumire. Fie în 2 de cupe, 2, fie în 3 bucurie, de la asul de cupe, vindecare. 8 de monede. Cavalerul de bâte. Acțiune, curaj, determinare. Curaj să fac un pas înainte. Pentru că dacă rămân la nivel de scenariu, pot doar să presupun. Luna, 9 de monede. Vă ține în loc faptul că nu știți dacă persoana aceasta este disponibilă sau nu. Da, pentru unii dintre voi această persoană cu regele de monede acolo, într-adevăr și cu 10 de monede aici, poate fi căsătorită. Dar măcar vă curățați, spuneți ce aveți de spus și vă curățați mintea care face scenarii. Vă eliberează. Energia cavalerului de bâte spune du-te vino. Bat pasul pe loc, când pe stânga, când pe dreapta, când pe stânga, când pe dreapta, dar nu înainte. Alegerea va aparține. Lumea. Ce aduce lumea? Încheie acest compromis mental, această ședere în loc, această ceartă cu mine și chiar și cu persoana la care mă gândesc. Încăpățânarea mea are legătură cu mentalul meu. Se închide acest compromis. Poate sunteți într-o relație cu cineva căsătorit și atunci măcar știți ce aveți de făcut de acum înainte, ce acceptați și care vă este limita, cât de sus puteți urca. Sau poate persoana aceasta hotărăște să facă ceva în această direcție. 5 de monede. Pentru că altfel rămâneți prinși aici. Este o frică de a face ceva. Unora dintre voi vă este frică de deznodământ, iar altora dintre voi vă este frică de refuz. Regele de bâte. Regele de bâte se întâlnește cu regina de bâte. În funcție de ceea ce veți emite voi, de modul în care voi veți acționa, așa va fi și efectul transmis înapoi de bucla Universului. Vă puteți alinia la nivel de energie cu cine vă doriți voi, da? Dar vă puteți alinia și cu durerea voastră în continuare la fel de bine. Cel mai bun sfat aici, iată, relația. Cineva este căsătorit, deci puteți lua o decizie așa sau poate are legătură doar cu relația voastră. Și aici avem noroc, șansă. Aveți o șansă. Bun, pe plan material am văzut turnul, 6 de spade, 3 împărăteasa și 6 de monede. Pentru primul lucru la care m-am gândit este următorul. Pentru cei care sunteți antreprenori, s-ar putea așa să vă treziți cu o mică grebă a angajaților pe acolo care vor ceva măriri, luptă pentru niște drepturi. Există o soluție.
Nu vă panicați, există o soluție. Pentru cei care aveți o mică afacere, s-ar putea ca persoana voastră de încredere să vă plece sau poate cel mai bun om din companie sau de unde sunteți voi. Din nou, există o soluție. Pentru alții dintre voi, acest turn înseamnă o idee genială care vă scoate dintr-un bucluc financiar, așa cum nici măcar nu vă imaginați. Este și o carte a Berbecului, este și o carte a Scorpionului, este și o carte a lui Uranus, a Vărsătorului, care spune ceva genial. Ceva genial, o soluție genială vă vine. Așa, din senin, găsiți o modalitate de a vă resuscita la nivel financiar fantastică, care va aduce recunoaștere și succes. Pentru alții dintre voi, dacă ați avut un impediment, o ruptură, ați fost anunțați că nu mai puteți continua la acel loc de muncă, din nou, nu vă panicați, mergeți înainte pentru că înainte vă așteaptă cu drag o altă oportunitate care vă va plasa mult mai bine financiar și social ca înainte. Turnul ce ne spune aici? 3 de cupe, bucurie. Acest turn este o bucurie aici. Iată, ceva ce înclină balanța în favoarea voastră pe termen lung. Pe plan emoțional avem faetonul, avem 3 de bâte, avem pajul de monede și regele de spade. Da, pe plan emoțional, posibil voi să nu comunicați clar cu persoana la care vă gândiți voi. Sau să fie așa de sus urcată de viziunea voastră pe un piedestal încât vă este teamă să rostiți ceea ce aveți de rostit. Sau poate la propriu să fi fost cineva rece cu voi. Atunci eliberați-vă. Mai văd prin comentarii istorii de genul de acum 20 de ani. Nu. 20 de ani. E normal, mergem mai departe sau rămânem în poveste, e alegerea noastră. Pentru alții dintre voi, aveți de-a face aici cu cineva foarte, foarte inteligent, de la care smulgeți cu cleștele cuvintele, dar pentru că persoana aceasta este ușor detașată de emoții și pe unii dintre ei voi îi ajutați să se reîntregească prin disponibilitate. Și doar așa în ei se va echilibra cumva forța lor interioară, să vadă bucuria vieții și să acționeze, să facă un pas înainte către o bucurie cu voi. Pentru alții dintre voi, văd că aici sunteți poate exigenți cu copiii sau poate copiii voștri vă necesită ceva acum, vă cer ajutorul într-o privință și voi aveți nevoie să fiți exigenți sau să țineți drumul drept, așa cum știți voi mai bine în educația lor, pentru că ei sunt în fața unui eveniment foarte important din viața lor și acest lucru îi va pune pe calea cea dreaptă. Pentru alții dintre voi, văd că persoana la care vă gândiți voi este un pic mai rece sau poate nu comunică și se comportă imatur. Dar fiți fără grijă pentru că, pentru unii, această situație se va debloca. Va da busna așa deodată, de îndată ce îi va lovi o emoție. Primesc ei în viața lor ceva, un impuls, un imbold prin care simt așa o chemare către voi. Iată, regele de spade este deconectat de la emoție sau este o persoană foarte orgolioasă sau este o persoană foarte rănită în interior. O persoană care a pierdut bucuria vieții, care a trecut prin multe. Din nou, copiii implică această carte. Pajul de monede, cavalerul de bâte. Da, aveți de luptat, de pus pe calea sa un copil. Unii dintre voi vă preocupați în această direcție pentru un copil, iar pentru alții dintre voi, voi simțiți așa o nerăbdare, să discutați, să vorbiți, să faceți ceva alături de persoana aceasta. Această persoană, să știți că vă vede foarte, foarte atrăgători și foarte puternici, foarte magnetici, doar că nu vă arată. Unii dintre ei se joacă, au jocuri mentale.
3 de bâte, da, cineva se joacă cu răbdarea voastră. 3 de bâte are cavalerul de monede. Pentru cei care aveți copii acum, par leneși. Nu par leneși, sunt fricoși cumva și sunt copii. Au nevoie de ajutorul vostru să le deschideți calea. Pentru cei care vă gândiți la cineva, la o persoană anume, și ei se gândesc la trecut, să știți. Sunt așa, cu un picior către voi, cu un picior unde sunt. Încă nu s-au hotărât dacă se iasă din casă sau nu. Sunt la ușă îmbrăcați cu mâna pe clanță. Iar faetonul are pajul de cupe. Pentru că aici ceva sentimente au. V-ar scrie, v-ar spune. S-ar putea unii dintre ei să apară neinvitați, să vă facă o surpriză sau pur și simplu să vă intersectați drumurile surprinzător. Din nou apare 6 de monede. Energia echilibrează cumva situația. Se petrec niște lucruri aici care vor calma spiritele și pe voi emoțional, dar și pe ei, așa, la nivel de trăire, de emoție, de acțiune. Ce este cu regele de spade aici încă o dată? Magicianul. Cineva se joacă. Se joacă. Pentru unii dintre voi cineva se joacă. E cuceritor. Regina de spade. Ce aveți voi de făcut ca să egalați? Joc jocul cu armele tale. Fac ca tine. Unii dintre voi s-ar putea să fiți prea disponibili. Prea disponibili. Sau să scrieți prea mult. Sau să vorbiți prea mult. Mai dați-le un pic de timp. Iată. Când discutați, pentru că există aici potențial major de discutat, răspundeți și voi așa enigmatic, pentru că există chimie. Există chimie. Persoanele acestea sunt inteligente sau imature. Una din două. Îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi, da, cineva este așa mai imatur, mai îndrăzneț, dar este o alegere și aici. Este o alegere dacă să vă enervați, dacă să vă împotriviți curentului, dacă să vreți voi mai repede sau dacă să trăiți așa, să jucați jocul. Pentru alții dintre voi, regele de spade, să știți că este o persoană care nu este rece, a trecut prin multe și se deschide greu. Și atunci cumva trebuie să-l oglindiți, să vă puneți puțin și în locul acestei persoane și să înțelegeți emoțiile, dar așa cum știe el să le exprime. Pentru că aveți șanse de reușită. Talismanele. Prințesă, copilul sau această energie imatură, această intenție care se naște. Copilul care are ceva de făcut în toamnă, probabil că sunteți cei care aveți acum capacitatea cu copiii sau un an școlar nou sau vă gândiți ce faceți în vacanță sau ceva legat de copii. Veți găsi soluții. Iată, ușurel, veți găsi soluții ușurel. Pe alții dintre voi, copiii vă cam plimbă așa cu vorba, dar este tot pentru că se simt pierduți. Iată, din nou, un pește. Veți rezolva niște lucruri mai ușor decât vă îngrijorați voi acum. La momentul în care vor apărea provocările, atunci rezolvați și voi. Nu vă îngrijorați, luați fiecare pod la pas atunci când îi vine rândul. Pe plan financiar, după cum spuneam, rezolvați, aveți o idee genială. O idee genială, asta spune, se aliniază niște lucruri așa cum eu acum n-aș putea să o gândesc. O căpșună. Trebuie să aveți grijă și la sănătatea voastră, puțin la ceva care crește. Căpșuna îmi vorbește despre prima ceacră, ceva, trebuie o bază curată aici, trebuie pornit din nou, este ceea ce aud. La nivel de relație, ceva se poate îndeplini aici, dorința se poate îndeplini, dar există întotdeauna un dar, pentru că există iubire. Avem o vulpiță aici. V-am spus, cineva se joacă pentru unii dintre voi de teama de a nu pierde sau de teama de a nu fi rănit, de a nu rămâne cu osul. Avem o bufniță și trebuie să fiți înțelepți în cuvinte.
trandafirul, un simbol al vibrației înalte, al iubirii, elefantul, putere, puterea de a fi vulnerabil. Cineva nu poate să vă arate, nu-și permite să fie vulnerabil acum, de teama de a nu fi rănit din nou și tocmai de aceea face ce face. O întâlnire, puteți să vă întâlniți, cineva vă vede atrăgător, să știți, așa, ca rupt dintr-un bazm, din poveste. Comunicați foarte bine, poate unii dintre voi, prin cuvinte, prin melodii, prin versuri, vreau să spun. Avem T-I-B. Te iubesc, poate fi. Tiberius, Tibiscus, Tiberiu. Ceva cu 7 ani. 7 ani este aici. Iată și 7, nici nu-l văzusem. 7 ani. O lecție. O lecție. Cred că aveți de-a face cu un player, se zice pe aici pe YouTube, cu cineva foarte cuceritor, foarte deștept. Dar cineva care trece așa, unii dintre voi știți, de aici colo, de la un om la altul, și atunci voi trebuie să fiți înțelepți și cu băgare de seamă. Aici avem o inimă care bate sau o tonalitate a muzicii. Cineva își reamintește de voi în funcție de niște versuri ale unei melodii. Aveți melodia voastră, împește aici muzica, și o fotografie sau un film, o coloană sonoră dintr-un film. Vărsătorul din nou. Vărsătorul, împlinirea, întregirea, potențialul de a ne reîntregi. Taurul, da, de a ne reîntregi, de a deveni stabil din nou, cu creditele. Dacă aveți de accesat un credit, vă vine o idee, puteți înapoia niște bani, unii dintre voi, și vă bucurați, închideți o datorie, achitați o datorie sau faceți rost de niște bani de care aveți nevoie. Lecții, lecții și iar lecții, știu, dar sunt aici pentru noi, la nivel de iubire. Lecțiile acestea sunt puse aici ca să vă înalțe, pasiunea. Oho, dragoste cu năbădăi aici. Este pasiune, cineva se joacă, să știți. Unii dintre voi vorbiți sau pentru faptul că vă reamintiți, vă reconectați, așa, auziți un cântec, o melodie, este alinierea cosmică, da? Universul care vă dă niște semne. Fiți atenți la intuiția voastră. Și aici avem biți de la calculator. Cineva inteligent, după cum spuneam, dar și ceva foarte artificial. Să aveți grijă, unii dintre voi, că cineva doar vorbește și atunci este nevoie și de vorbă și de cuvânt. Sunt limbaje ale iubirii diferite, dar și de emoție pentru a fi întreagă povestea. Ori aici cineva se poate juca de a rece cald. Cineva vă mulțumește pentru ceva. Sunteți într-un colectiv, într-un grup de oameni și cineva vă mulțumește sau voi veți fi recunoscători pentru o mână întinsă. Iar aici am te iubesc și am și aici te iubesc. Deci este o zi despre dragoste și despre reușită. Dacă o priviți așa, pentru că vă puteți trezi dimineața, hotărâți că va fi o zi proastă și așa va fi. Depinde de noi. Eu vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să fiți bine, să aveți parte de lucruri bune, să fiți sănătoși și împliniți. Pe data viitoare. Pa, pa!